90 de milioane de euro sifonați prin sute de licitații cu plic închis. Director la stat, milionar în euro. Ăsta e rezultatul a 10 ani de hoții în care niște borfași au fost lăsați să furi ca în codru. Stai să vezi cine ne râdea cu un nas din vârful unui munte Dibănet. Golănia de azi oare încetru pe Citadine SA, compania aflată sub ordinea primăriei Iași. Pe hârtie ar trebui să ocupe de asfaltări, dezăpeziri și reparații de străzi. În realitate, BZI.ro scrie că Citadin o tocat în ultimul deceniu 10 de milioane de euro. Și nu oricum, ci în cel mai nesimțit și ilegal mod cu putință. Iar totul s-a întâmplat fix sub ochii directorului general Marius Ionescu, care în funcție din 2012. Că ăsta n-are mustație, om serios. Și credeți-mă că dacă îi zic director, îl jignesc, că atunci când câștigi 61.000 de lei lunar, ești direct boier. Un mic prințișor atâta timp cât ești, practic milionar în euro, blăcând la stat. Dar în fine, stați numai să vă explic care-i baiul. Citadine SA, aparținând de primăria Iașului, ar trebui să organizeze licitații transparente pentru tot ceea ce cumpără. Motorină, sare de zăpezării, bitum, borduri, etc. Doar că, surpriză, nu a organizat în viața lor o licitație transparentă. Surpriză! Absolut toate se fac după metoda plicului închis. O procedură scoasă din uz încă din 2006. Cum funcționează treaba asta? Presupunem că ești o firmă și vrei să vinzi borduri către Citadine SA. Intri pe site-ul lor și vezi un anunț vag de 2 rânduri, gen cumpărăm borduri, tralala. Dar nu se dă niciun detaliu concret în anunț. Nu tu dimensiuni, preț, cantitate, ce fel de borduri, ce culoare, etc. Ce înseamnă asta? Unde suntem? În șlung? Ca să afli detaliile astea, ai nevoie de caietul de sarcini. Ca să obții caietul ăsta, ai nevoie de un cod unic. Codul ăsta îl obții de la Citadin, cel mai probabil dacă ai pili. Să zicem că ai și o rezolvi. După ce obții codul, îl folosești să pui mâna pe caietul de sarcini care vorbeam anterior și abia atunci poți să faci o ofertă corespunzătoare pentru a vinde respectivele borduri. Ofertă pe care o pui într-un plic, îl sigilezi și îl trimiți către Citadin. Toate plicurile cu toate ofertele se adună, iar câștigătorul e decis în spatele ușilor închise de Citadine SA, desigur. Frumos, elegant, cricket. Iar bomboana de pe colivă, după toată șmecheria asta, Citadin nici măcar nu publică rezultatele. Nu mă arunc să zic pe site, dar măcar pe un papirus ceva. De exemplu, între 2023 și vara lui 2024 organiza peste 40 de astfel de licitații cu plic închis pentru motorină, bitum sau paveli. Totuși nu găsește absolut nicăieri cine a câștigat, cât s-o plătit sau ce candidat s-o livrat. Totul e băgat sub preș, fiind invocat clasicul, e confidențial, domnule. Halal transparență. Iar legalitatea la tot procesul de l-am explicat, o glumă proastă. Citadin pretinde că nu e autoritate contractantă, ci doar o societate comercială cu capital de stat. De aceea aplică un regulament intern, bazat pe o lege abrogată încă din 2016. Practic, recunosc singur că lucrează ilegal la curs de 10 ani, dar vin cu o scuză. Regulamentul e în curs de actualizare. Deci, practic, ei fac ce fac și eu când dau skip la update-uri la Windows. În ritmul ăsta o să o funcționeze ilegal până în 2168. Iar colac peste pupăzoi, surse din interior spun că regulamentul nici nu există de fapt. Totul se face după cum dictează șeful. În cazul de față, directorul Marius Ionescu, care vă reamintesc, ia din bonusuri salariu aproximativ 12.000 de euro pe lună. Puh! Acum că am văzut cum funcționează lucrurile, să vorbim despre pagube. În 2024, Citadin a tocat ilegal din bugetul primăriei Iași 74 de milioane de lei, adică 14,6 milioane de euro. Fix pe licitațiile astea cu plic închis. Bă, dar mai potoliți-vă, bă, borfașilor, bă! Iar dacă ne uităm pe ultimul deceniu, vorbim de aproape 90 milioane de euro. Asta au fost pe azi. Până mâine stai cu mâinile în buzunare că nu știi ce director la stat nu se satură cu 12.000 de euro pe lună și dă-i la de pasiune.